Salutare, dragi prieteni! Iată, ne revedem după o pauză mai lungă cu o nouă serie de emisiuni pe aceleași teme de explorare în conștiință, de aducere a unor informații prețioase din subconștient în conștient, astfel încât să putem opera cu ele pentru a obține clarificări pentru noi, pentru viețile noastre de zi cu zi, pentru a avea o redutabilă forță care să ne ajute în rezolvarea problemelor noastre cotidiene. Și m-am gândit să reîncep seria de emisiuni cu prezentarea unei cărți pe care am citit-o recent. Este vorba despre cartea intitulată Gena egoistă. Iată, vă prezint aici, în scrierea autorului Richard Dawkins. Richard Dawkins fiind un reputat biolog, cunoscut pentru scrierile sale în domeniul științelor biologice, iar cartea intitulată Gena egoistă este probabil capul de afiș al scrierilor acestui autor. Să nu mai stăm pe gânduri și să intrăm direct în problemă. Iată ce vă propun eu să discutăm azi. Noi oamenii, ca și celelalte animale, suntem niște mașini create de genele noastre. Genele noastre au supraviețuit timp de milioane de ani într-o lume extrem de competitivă. Ca să reușească asta, genele au avut nevoie de niște însușiri. Una dintre cele mai importante însușiri în cazul unei gene reușite este egoismul nemilos. Acest egoism al genei va da naștere egoismului în comportamentul individual. Cu toate acestea, există împrejurări speciale în care o genă egoistă își poate atinge cel mai bine scopurile sale egoiste, adoptând o formă limitată de altruism. Ca atunci când, într-o firmă, să zicem, unde manifestându-te altruist față de colegii tăi, poți să accezi mult mai ușor la scara ierarhică, la treptele ierarhice superioare, întrucât este bine cunoscut faptul că atunci când încerci să faci totul de unul singur și toată lumea este împotriva ta, căile ți se închid, dar atunci când reușești să colaborezi, să cooperezi eficient cu cei din jurul tău, ți se deschid numeroase căi de evoluție într-o societate și în felul acesta o aparență de altruism te ajută să evoluezi, dar fără îndoială că acest altruism este unul doar aparent, în fond el este de fapt același egoism nemilos care, cum spuneam, caracterizează orice comportament individual eficient, care caracterizează orice genă care se manifestă în lumea materială prin organismul pe care îl deservește. Din acest motiv, dacă se va dori să se edifice o societate în care indivizii să coopereze cu generozitate și fără egoism, vă puteți aștepta la foarte puțin ajutor din partea naturii noastre biologice. Pentru a reuși totuși în acest proiect, întrucât din naștere noi suntem egoiști, va trebui să înțelegem ce pun la cale genele noastre egoiste, deoarece avea șansa atunci de a le dejuca planurile, ceea ce nicio altă specie nu a reușit, nu a încercat și nu a reușit să facă vreodată. Genele noastre ne pot îndemna să fim egoiști, dar nu suntem constrânși să ascultăm de ele toată viața. Evident, chiar în situația pe care adineauri v-am exemplificat-o, atunci când un individ într-o societate manifestă un comportament altruist în dorința sa de a fi integrat mai bine între colegii săi și în felul acesta de a fi propulsat pe scara ierarhică de aceștia, acesta nu este altceva decât capacitatea unui asemenea individ de a observa că mișcările genelor care îl îndeamnă să fie strict egoist în orice moment și în orice situație nu sunt niște îndemnuri potrivite,
că în anumite situații nu este bine să asculți de genele tale și să te manifesti într-un mod egoist în absolut toate contextele și în absolut toate situațiile, ci îți vei putea manifesta mult mai bine și mult mai eficient egoismul feroce atunci când în anumite situații reușești să te manifesti altruist. Repet, un astfel de comportament se bazează pe faptul că asemenea indivizi au reușit să-și depășească condiționarea strictă dată de genele din corpurile lor, să treacă peste îndemnurile egoiste ale genelor din anumite situații, să se manifeste altruist, pentru ca, în definitiv, pe termen lung, să se manifeste într-un fel mult mai egoist. Deci este, dacă vreți, un fel de altruism egoist, dar este o primă dovadă a faptului că unii indivizi reușesc să-și depășească strict condiționările genetice și să se manifeste într-un mod care uneori sfidează îndemnurile genetice, doar ca pe termen lung să obțină rezultate mult mai favorabile îndemnurilor date de gene, îndemnurilor egoiste date de gene, așa cum vom vedea și mai departe. O entitate este considerată altruistă dacă se comportă astfel încât să sporească bunăstarea unei alte entități cu prețul propriei sale bunăstări. Comportamentul egoist are exact efectul opus. Deoarece speciile concurează în lupta pentru existență, individul poate fi descris ca un pion pe o tablă de șah, gata să fie sacrificat ori de câte ori interesul superior al speciei, dar și al grupului, al națiunii, al religiei, din care face parte acel individ ca întreg, o cere. Respectiv, indivizii nu trăiesc separați în acest univers, nici indivizii umani, nici speciile de animale existente în prezent pe Pământ. Și ceea ce spune Richard Dawkins în această frază este că ori de câte ori interesul speciei ca grup general, dar și al unor grupuri mai restrânse pe care indivizii umani le formează, de exemplu, națiunea fiind asimilată cu specia în foarte multe situații și atunci când te sacrifici pentru națiunea ta, acest fapt este similar cu a te sacrifica în lumea animală pentru specia ta, iar acest concept de grup alteori se extinde la nivelul religios, fiind vorba despre un grup religios. Și atunci, mecanismul de protecție al speciei din lumea animală este translatat la un mecanism de protecție al națiunii din care face parte individul sau a religiei din care face parte individul atunci când vorbim despre indivizi umani. Și cum spuneam, individul este doar un pion pe tabla de șah a naturii atunci când este vorba despre animale sau un pion pe tabla de șah a competiției interumane sau pe tabla de șah a gândirii umane atunci când interesul superior al națiunilor sau al religiilor ca mulțimi atotcuprinzătoare o cer. O colectivitate ai cărei indivizi sunt gata să se sacrifice pentru bunăstarea grupului va fi mult mai puțin amenințată de pericolul extincției decât un grup rival ai cărui membri pun pe primul plan propriile lor interese egoiste. Acest fapt prin care populațiile înțeleg că dacă în sânul lor există indivizi gata să se sacrifice pentru bunăstarea grupului, astfel de populații vor fi mult mai puțin amenințate de pericolul extincției, astfel încât ne putem aștepta ca biologia să favorizeze un astfel de comportament. Dar dacă există un singur rebel egoist într-un grup altruist, iată că am și subliniat aici cu roșu, deci dacă există un singur rebel egoist într-un grup altruist, gata să exploateze altruismul celorlalți,
atunci el are mult mai multe șanse să supraviețuiască decât ceilalți și să aibă urmași. Fiecare dintre acești urmași va tinde să-i moștenească caracterul egoist, iar după mai multe generații, grupul altruist va fi copleșit de indivizi egoiști. Deci iată că, în ciuda faptului că individul reușește să se sacrifice observând faptul sau chiar dacă specia sau grupul de indivizi, înțelegându-l aici, sintetizându-l sub forma unei națiuni sau unei religii, deci chiar dacă specia sau grupul superior numeric observă că pentru supraviețuirea grupului sau a speciei ca întreg este mult mai important să avem specii sau grupuri formate din indivizi altruiști gata să se sacrifice oricând pentru bunăstarea și integritatea grupului, totuși, dacă un singur rebel egoist va exista într-un asemenea grup altruist, acest rebel egoist va fi mult favorizat de natură, de existență, în detrimentul celor altruiști, astfel încât el va transmite genele cu mult mai multă ușurință mai departe și fiecare dintre urmașii săi va tinde să-i moștenească caracterul egoist, iar după mai multe generații, întregul grup altruist va fi copleșit de indivizi egoiști. Deci apare o contradicție între interesul de specie și interesul individual, egoist, și iată că, prin natura genelor care ne compun, primează în final caracterul egoist al individului și nu altruismul care temporar poate să se manifeste, dar iată, așa cum spuneam, un singur individ altruist, un singur individ egoist, reușind să-și transmită mult mai bine genele, să se reproducă în mediul său, el va determina replicarea acestui gen de comportament, astfel încât, la un moment dat, întregul grup altruist va fi dominat de egoiști. Națiunea este un beneficiar major al sacrificiului de sine altruist, iar tinerilor li se cere să moară ca indivizi pentru gloria patriei lor ca întreg. Mai mult decât atât, ei sunt îndemnați să ucidă alți indivizi despre care nu știu nimic altceva decât că aparțin unei națiuni diferite. Sentimentul că membrii speciei sau al grupului, în cazul nostru grupului național sau religios, deci sentimentul că membrii grupului tău, ai națiunii tale, ai speciei tale sau ai religiei tale, merită o considerație morală deosebită față de cea cuvenită membrilor altor specii, este străvechi și adânc. Uciderea semenilor în afara condițiilor de război este considerată drept cea mai gravă crimă dintre toate. Singura faptă interzisă cu și mai mare strictețe în cultura noastră este să mănânci carne de om. Cu toate acestea ne place să ne hrănim cu membrii altor specii. Deci iată că sentimentul unității speciei, sentimentul unității grupului, respectiv reprezentat de națiune sau de religie, îți dă o considerație morală care te pune într-o poziție de supremație față de membrii altor specii sau altor grupuri naționale sau religioase, astfel încât nu avem nicio reținere în a ne hrăni cu membrii altor specii sau, într-un război, nu avem nicio reținere în a ucide membrii altor grupuri naționale sau altor grupuri religioase. Mulți dintre noi se dau înapoi cuprinși de fiori atunci când e vorba de execuția unui criminal, în vreme ce tolerăm cu conștiința pe deplin împăcată execuția fără proces a unor animale destul de blajine. Adevărul e că ucide membrii unor specii inofensive ca să ne recreem și ca să ne distrăm. Un fetus uman în care nu există mai multe sentimente omenești decât într-o amibă
se bucură de respect și protecție legală cu totul excesive în comparație cu cele acordate unui cimpanzeu adult. Și totuși cimpanzeul simte, gândește și, după cum rezultă din probe experimentale recente, poate fi chiar capabil să învețe o formă de limbaj omenesc. Fetusul aparține însă speciei noastre și din acest motiv îi se acordă de la sine drepturi și privilegii speciale. Deci iată încă o exemplificare că atunci, și natura ne-a programat în acest fel, atunci când avem sentimentul că aparținem unei specii sau unui grup, în speță național sau religios, dar putem avea și alt gen de grupuri, interesele grupului speciei noastre primează. Supraviețuirea celor mai bine adaptați este în realitate un caz special al unei legi mai generale, și anume legea conservării stabilității. Universul este populat de lucruri stabile. Un lucru stabil este o colecție de atomi sau entități suficient de durabilă sau răspândită pentru a purta un nume. Lucrurile pe care le vedem în jurul nostru, pietre, galaxii, valurile oceanului, într-o măsură mai mică sau mai mare, sunt structuri stabile de atomi. Baloanele de săpun tind să fie sferice pentru că aceasta este o structură stabilă a peliculelor fine de săpun umplute cu gaz. Într-o navă spațială, apa este stabilă sub formă de globule sferice, însă pe Pământ, datorită gravitației, suprafața stabilă a apei stătătoare este plată și orizontală, așa cum bine o știm cu toții. În Soare, atomii de hidrogen fuzionează formând atomii de heliu, deoarece configurația heliului este mai stabilă. Deci iată cum natura funcționează pe baza unei legi generale denumite legea conservării stabilității. Este o primă lege a naturii pe care o luăm în discuție pe acest canal și această lege vom mai lua și altele, probabil în alte videoclipuri viitoare. Această lege ne spune că universul tinde întotdeauna să fie populat de lucruri stabile. Aceste lucruri stabile nu sunt neapărat pozitive, nu sunt neapărat bune și nu sunt neapărat rele, dar sunt stabile. Adică existența a demonstrat viabilitatea materiei sau a vieții în aceste forme și această viabilitate a fost demonstrată de durabilitatea acestor forme, acestor manifestări ale existenței în timp. Câteodată, atunci când atomii se întâlnesc, ei reacționează chimic, dând naștere la molecule, care sunt structuri mai stabile decât atomii individuali. Dacă atomii de hidrogen se întâlnesc cu atomii de oxigen, fiecare atom se va simți mult mai bine în molecula de apă. Și acest fapt demonstrează practic că molecula de apă este o structură mai stabilă decât atomii de hidrogen și oxigen luați separat. Pentru a avea totuși atomi sau molecule de hidrogen și de oxigen, este nevoie ca acestea să nu se întâlnească și dacă nu se întâlnesc, pentru acele entități, structura mai stabilă va fi sub formă de hidrogen sau sub formă de molecule de oxigen, repet, câtă vreme nu se întâlnesc. Pentru că dacă se întâlnesc, sigur vor descoperi o structură și mai stabilă, și anume molecula binecunoscută de apă. Așa se întâmplă lucrurile în orice proces care respectă această lege naturală, respectiv legea conservării stabilității. Fiecare proces, fiecare individ, fiecare entitate există într-o formă stabilă, altfel n-ar exista, s-ar transforma, dar această formă stabilă nu este perenă, nu este eternă. Această formă este stabilă câtă vreme nu intervine o altă formă care să o destabilizeze, transformând-o în acest fel într-o formă și mai stabilă. Și acest proces poate fi extins chiar la ideile noastre din conștient sau din subconștient, idei din conștiință despre care noi am mai vorbit și în clipurile anterioare. Dacă dați o căutare veți găsi aceste discuții și
acolo am arătat că individul nu este etern stabilit într-o structură de gândire, într-o structură mentală, deși majoritatea ies cu greu dintr-o structură mentală odată ce și-o stabilesc într-o anumită formă, și aceasta determină pentru majoritatea dintre noi o rigiditate în gândire, o rigiditate în comportament, dar iată că această rigiditate în gândire și în comportament respectă de fapt legea conservării stabilității, adică dacă individul și-a găsit odihna, stabilitatea, repausul mental într-o anumită mentalitate națională, religioasă sau de oricare altă natură mentală ar fi aceasta, individul practic își găsește structura de echilibru stabilă într-un domeniu limitat de idei pe care le menține pe tot parcursul vieții. Dacă mentalul său, structura sa de gândire se ciocnește însă cu un alt mental la care are tendința să adere sau care reprezintă un adevăr superior celui pe care el îl consideră ca fiind adevărul lui momentan și care îl include într-o anumită structură de stabilitate, pentru că fac o paranteză aici, acea structură de stabilitate mentală la care aderă fiecare dintre noi este dată de adevărurile pe care le considerăm ca fiind valide la un moment dat. Orice structură mentală de gândire presupune implicit și noțiunea de adevăr, pentru că niciun individ și nicio conștiință nu poate supraviețui în minciună, chiar dacă se raportează la niște adevăruri relative, care, la o analiză mai profundă, se pot dovedi ca fiind și ele niște minciuni. Totuși, pentru moment, pentru ziua, pentru procesele sale de zi cu zi, individul le ia ca valide acele adevăruri, le ia ca adevărate, nu le mai scanează, nu le mai sondează și își structurează propria structură stabilă, în felul acesta respectând la nivel individual legea conservării stabilității. Dar, așa cum spuneam, acele adevăruri în care individul își construiește o plasă, o rețea de idei interconectate, s-ar putea să fie la un moment dat ciocnit sau atacat sau interferat de un alt sistem de idei, de un alt sistem de valori, de o claritate superioară care poate determina un salt mental al individului într-un nou domeniu de stabilitate care va fi total diferit de vechiul sistem stabil de echilibru al individului, individul realizând în acest fel un salt în conștiință. Despre modul în care se realizează astfel de salturi în conștiință am discutat în videoclipul despre desfășurarea înțelegerii, felul în care David Bohm prezenta modul în care un individ poate să-și realizeze propriile salturi în conștiință până la nivelul de iluminare. Și revenind, câteodată atunci când atomii se întâlnesc, ei reacționează chimic dând naștere la molecule care sunt structuri mai stabile decât atomii individuali. Dacă un grup de atomi sau molecule vor ajunge să se dispună într-o structură stabilă, atunci grupul va avea tendința să rămână așa cum este. Așa cum spuneam și la nivel mental, dacă un individ reușește să-și realizeze o structură stabilă în interiorul mentalului său, astfel încât mintea lui să găsească un echilibru, chiar dacă un echilibru trecător și relativ,
Totuși, individul va adera la un astfel de sistem de idei și va avea tendința să rămână în acest fel, probabil pentru tot restul vieții. Aceasta este și explicația pentru care o serie de curente religioase au atât de mult impact la nivelul unor indivizi care fie n-au timpul, fie n-au inteligența, fie n-au răbdarea necesară să sondeze lucrurile în profunzime și atunci există aceste sisteme religioase care oferă niște soluții rapide pentru orice situație, pentru orice minte care caută o asemenea structură stabilă de echilibru. Cu toate acestea, spuneam noi în videoclipurile anterioare, realitatea va avea întotdeauna tendința să testeze aceste limite de echilibru pe care individul și le setează și individul va fi bombardat din timp în timp cu mesaje din realitate. Realitatea îi va testa, va avea tendința să-i pună niște întrebări care să-l dezechilibreze interior, dar individul va evita aceste teste și va face orice îi va sta în măsură să păstreze status quo-ul, să-și păstreze sistemul mental în care și-a găsit un echilibru o perioadă atât de lungă de timp. Acesta este și motivul, dragi prieteni, pentru care foarte puțin dintre noi realizează salturi în conștiință. Acesta este motivul pentru care mulți dintre noi se limitează și se închistează într-un sistem îngust de idei, pentru că, repet, la un moment dat, acest sistem îngust de idei le aduce un relativ echilibru. Dar, așa cum spuneam, acest sistem îngust, acest sistem limitat de idei va fi testat din timp în timp de realitate. Indivizii de regulă vor evita cu orice preț aceste testări de natură să miște, de natură să zgârie poșghița superficială în care a fost blindat sistemul de idei astfel încât să nu fie expus prea mult realității și atunci individul va fi de multe ori incapabil să dea niște răspunsuri corecte, va fi incapabil să dea un feedback corect provocărilor din realitate și individul se va confrunta cu un conflict major între propriul său sistem de idei și incapacitatea acestui sistem de idei de a rezolva problemele extrem de complexe cu care se confruntă într-o realitate din ce în ce mai diversificată, provocatoare și intensă. Selecția naturală a reprezentat-o simpla selecție a formelor stabile și respingerea celor instabile. Pericolul de instabilitate, pentru că, așa cum spuneam, legea conservării stabilității, universul păstrează doar formele stabile. Pericolul de a ieși dintr-un sistem închistat de idei, dar în care ți-ai găsit un relativ echilibru, este de a ajunge într-un sistem instabil, despre care spuneam că universul nu-l preferă și are tendința de a-l respinge, de a-l anula sau chiar de a-l elimina. Deci, menținerea status quo-ului, menținerea sistemului de idei, oricât ar fi de neadevărate, oricât ar fi de închistate, oricât ar fi de limitate, este vitală pentru foarte mulți indivizi, pentru că le aduce liniștea, echilibrul interior și pentru că îi ferește de intrarea într-o instabilitate care, pentru foarte mulți dintre ei, poate fi echivalată chiar cu moartea, sau cel puțin cu moartea psihologică. Deci iată că toate aceste fenomene care se întâmplă la nivel fizic pot fi reproduse și la nivel mental, la nivel de gândire, astfel încât procesele fizice și procesele mentale funcționează și respectă această lege a conservării stabilității.
În supa primitivă de la originea vieții pe Pământ, printre nenumărate alte molecule de aminoacizi, zaharuri, apă, amoniac, metan, la un moment dat s-a format o structură stabilă a unei molecule remarcabile, respectiv molecula de ADN, replicatorul care avea extraordinara proprietate de a fi capabilă să-și creeze propriile copii și cu aceasta s-a evit un nou gen de stabilitate. Așa cum spuneam, chiar dacă natura favorizează prin această lege a conservării stabilității structurile stabile, totuși, din timp în timp, aceste structuri stabile sunt testate și există posibilitatea ca unele dintre ele să se transforme. Discutăm aici la nivel fizic de ceea ce s-a întâmplat în supa primitivă, când moleculele stabile de substanțe primare, aminoacizi, zaharuri, amoniac, la un moment dat au fost testate și această testare a condus la obținerea unor structuri de o stabilitate superioară, ajungându-se în felul acesta la renumitele și binecunoscutele molecule de ADN, cărămizile de bază ale sistemului de transmitere genetică a informațiilor între generații. Aceste molecule de ADN reprezentau un salt superior față de simplele molecule organice și anorganice anterioare lor, pentru că aveau capacitatea fenomenală de a se replica, respectiv de a se reproduce în copii mai mult sau mai puțin identice. De ce spun mai mult sau mai puțin identice? Pentru că vom vedea că la replicare nu întotdeauna procesul se realizează la perfecție, cum ar fi, să zicem, o copiere Xerox, ci se produc și erori și chiar aceste erori stau la baza fenomenalei diversități din natură, pentru că de fiecare dată când o genă produce o eroare, creează posibilitatea unei noi stabilități în legea de conservare a stabilității energiei, unui nou sistem care să se demonstreze superior sistemelor anterioare, la fel, bineînțeles, cum este posibil ca și eroarea să conducă la o genă inferioară și în acest caz va fi distrusă. Cu toate acestea, natura a avut timp suficient ca să își permită să testeze atât gene mutante superioare cât și inferioare, astfel încât cele inferioare au fost distruse și cele superioare, în urma mutațiilor, au reușit să înlocuiască genele originare și să realizeze de fiecare dată salturi în evoluție. Acesta este mecanismul simplu și concret în care s-a produs procesul evolutiv în sânul naturii, despre care vorbesc toți biologii. O proprietate a procesului de copiere o reprezintă faptul că în acest proces se produc întotdeauna erori, așa cum v-am zis-o anterior, când copiile se fac după alte copii, care la rândul lor s-au făcut după alte copii, erorile încep să se acumuleze și să devină serioase. Deși noi avem tendința de a considera copierea eronată de drept un lucru rău, în replicarea biologică acest fapt poate conduce la anumite perfecționări și pentru evoluția progresivă a vieții. Pe măsură ce copiile nefidele se înmulțeau, supa primitivă a ajuns să fie ocupată nu de o populație de replici identice, ci de mai multe soiuri de molecule replicatoare, toate fiind descendentele acelui strămoș. Producerea acestor erori a fost esențială, așa cum spuneam, pentru procesul evolutiv. Supa primitivă însă nu putea să suporte un număr infinit de molecule replicatoare și în felul acesta a apărut concurența. Moleculele nu știau că se luptă, lupta s-a purtat fără resentimente, dar se luptau în sensul că orice eroare de copiere care ducea la un grad sporit de stabilitate sau orice nou mijloc de a reduce stabilitatea rivalilor era automat conservat și multiplicat. Procesul de îmbunătățire a fost cumulativ. Căile de creștere a stabilității proprii, cât și cele de reducere a stabilității rivalilor, au devenit mai elaborate, mai eficiente. Unele molecule replicatoare reușeau să facă rost de hrană și își eliminau concurenții.
Alți replicatori au descoperit metode de a se apăra creând în jurul lor un zid fizic de proteine. În felul acesta au apărut primele celule vii. După cum vedeți, toate aceste forme respectă legea stabilității, legea conservării stabilității, doar că această legea de conservare a stabilității respectă și o altă lege, respectiv legea evoluției, adică atunci când prin mutație noi sisteme, noi molecule, noi celule, noi organisme mai performante sunt create, acestea sunt păstrate în special în detrimentul organismelor care le-au precedat și în felul acesta noul și pozitivul în evoluție este păstrat, este stimulat de mecanismele naturii. Unele molecule replicatoare reușeau să facă rost de hrană și își eliminau concurenții, alți replicatori au descoperit metode de a se apăra, creând în jurul lor un zid fizic de proteine. În acest fel au apărut primele celule vii. Replicatorii au început nu doar să existe pur și simplu, ci să-și construiască vehicule purtătoare ale continuității existenței lor. Replicatorii au început nu doar să existe pur și simplu, ci să-și construiască vehicule purtătoare ale continuității existenței lor. Replicatorii care au izbândit au fost cei care și-au construit adevărate mașini de supraviețuire în care să trăiască. Deci, observați distincția pe care o face Dawkins, și anume faptul că nu noi suntem posesorii genelor, ci genele sunt cele care ne posedă pe noi. Noi nu suntem decât niște mașini de supraviețuire create pentru buna transmitere a genelor. Noi suntem organisme efemere, noi suntem organisme trecătoare, genele din noi care se transmit rămân eterne. Replicatorii care au izbândit au fost cei care și-au construit adevărate mașini de supraviețuire în care să trăiască. Probabil că cea dintâi mașină de supraviețuire nu a fost decât o simplă manta protectoare. A fost însă din ce în ce mai greu de supraviețuit pe măsură ce apăreau noi concurenți, dotați cu mașini de supraviețuire mai eficientă. Mașinile de supraviețuire au devenit mai mari și mai elaborate, iar procesul a fost cumulativ și progresiv. În felul acesta, replicatorii ne-au creat pe toți, cu trup și suflet, iar conservarea lor este rațiunea ultimă a existenței noastre. În prezent, replicatorii merg mai departe sub denumirea de gene, iar noi suntem mașinile lor de supraviețuire. Noi suntem mașini de supraviețuire ale genelor create de gene, dar noi nu înseamnă doar oamenii. E vorba despre toate animalele, plantele, bacteriile și virusurile. Diferitele mașini de supraviețuire sunt foarte variate atât în exterior cât și în organele lor interne. O caracatiță n-are nimic în comun cu un șoricel, ambele vietăți fiind total diferite de un stejar. Moleculele de ADN fac două lucruri importante. În primul rând, își realizează propriile lor copii, așa cum spuneam, deci că a fost o invenție progresivă în conservarea legii stabilității, astfel încât s-au dezvoltat evolutiv primele molecule care au fost capabile de a-și crea propriile lor copii, dar în al doilea rând, aceste molecule de ADN, pe lângă faptul că își transmit copiile în fiecare celulă a organismelor adulte și urmașilor acestor organisme, în al doilea rând, fiecare dintre aceste copii determină sinteza de proteine specifice care la rândul lor determină construcția corpurilor fizice. Deci, pe lângă faptul că își creează propriile copii, aceste molecule de ADN, aceste copii de molecule de ADN, realizează sinteza de proteine și în felul acesta determină sinteza de celule după gustul și preferințele lor. În felul acesta au reușit moleculele de ADN să-și construiască primele celule și, cooperând aceste celule unele cu altele, această cooperare fiind prinsă tot în mecanismul genetic
al ADN-ului și au realizat corpuri multicelulare până la organismele vii pe care le cunoaștem astăzi și până la noi oameni. Toți suntem supuși acelorași legi imuabile ale naturii. Genele sunt deci răspunzătoare de propria lor supraviețuire în viitor, deoarece supraviețuirea lor depinde de eficiența corpurilor în care trăiesc și la căror construcție au contribuit decisiv. Deci, genele care au reușit să construiască niște corpuri eficiente au reușit să se reproducă și să se transmită în mii și mii de generații. Genele care au transmis mesaje ineficiente realizând corpuri necompetitive au dispărut în ceața mileniilor. Din păcate, omul nu poate să-și aleagă genele dintr-un fond de gene disponibile pentru întreaga populație. În orice moment dat, toate genele sunt legate în interiorul mașinilor de supraviețuire, respectiv a corpurilor individuale. Genele ne sunt împărțite în momentul concepției și nu mai putem face nimic în această privință. Deci ce suntem noi atunci? În ce măsură putem să ne alegem destinul? În ce măsură putem să ne alegem traiectoria în viață, câtă vreme nu alegem genele pe care dorim, ci genele ne sunt pur și simplu plasate în momentul concepției și trebuie să le respectăm deciziile de-a lungul vieții. Din acest motiv, spuneam eu că eul nu este o realitate, așa cum fiecare dintre noi aproape o crede, așa cum am fost condiționați să credem. Eul este o creație a gândirii, pentru că eu spuneam că suntem mai degrabă rotițe într-un mecanism extrem de complex decât piese cu individualitate în acest mecanism extrem de complex. În primul rând pentru că, așa cum am discutat și cum ne-o spune și Richard Dawkins, noi nu alegem în momentul nașterii genele care ne vor reprezenta și ne vor conforma ca fiziologie și fizic de-a lungul vieții noastre, în felul acesta împingându-ne într-o direcție sau alta într-un mod subconștient, și în al doilea rând nu alegem nici locul unde ne naștem, cultura în care ne naștem, și vom vedea mai târziu că pe lângă gene care se transmit în întregul naturii, la nivel uman natura a creat și a apărut prin intermediul procesului de gândire, au apărut așa numitele meme ideologice care se transmit identic genelor, vom vorbi ceva mai târziu despre ele, respectiv toate ideile, toate concepțiile, toate procesele de gândire îmi sunt inoculate de locul, cultura, familia, populația, tendințele istorice pe care le-am moștenit în zona în care m-am născut și care mă împing într-o anumită direcție, la fel cum genele mă împing într-o altă direcție, astfel încât atât la nivel fizic, cât și la nivel mental, intelectual, cultural, sunt mereu împins de la spate în zone asupra cărora am foarte puțin sau chiar zero control. Din acest motiv, a spune că eu mă manifest ca un ego, că eu am capacitate de decizie și liber arbitru, este o mare greșeală, pentru că de fapt ne mișcăm condiționați de genele noastre și condiționați de memele noastre, de ideile noastre, astfel încât suntem mai degrabă ca valurile unui ocean, împinși de forțe fizice și mentale care nu ne sunt în control și nu avem nicio posibilitate de a ni le alege.
și neavând niciun control asupra propriilor noastre idei, asupra propriilor noastre acțiuni, asupra propriei noastre fiziologii, prin urmare, noțiunea de eu își pierde, sau de liber arbitru, își pierde în totalitate sensul. Genele sunt ființe nemuritoare. Noi, mașinile individuale de supraviețuire, putem spera să trăim câteva decenii. Genele din lume însă au o speranță de viață de mii și milioane de ani. Așa cum o populație este contaminată de o altă populație, tot astfel posteritatea unui individ este contaminată de cea a partenerului sexual. Copiii voștri sunt numai jumătate din dumneavoastră, nepoții numai un sfert. În câteva generații nu puteți spera decât ca, în ciuda unui număr mare de descendenți, fiecare dintre ei va purta doar câteva gene din dumneavoastră, deși probabil unii vă vor purta numele. Indivizii nu sunt lucruri stabile, ci lucruri trecătoare. La rândul lor, cromozomii se amestecă și cad în uitare ca niște mâini la jocurile de cărți, de îndată ce au fost jucate. Dar cărțile de joc, respectiv genele, care compun acei cromozomi, supraviețuiesc repetatelor amestecări, cărțile de joc fiind genele. Genele nu sunt distruse în procesul de reproducere, ele doar își schimbă partenerii și merg mai departe. Ele merg mai departe pentru că ele sunt replicatorii, noi fiind doar mașinile lor de supraviețuire. Atunci când ne-am îndeplinit misiunea, suntem înlocuiți. Genele sunt însă eterne. Unele gene reușesc să trăiască milioane de ani, deși altele nu reușesc să treacă nici măcar de prima generație. Cele care reușesc să supraviețuiască sunt cele care reușesc să construiască mașini de supraviețuire eficiente. Ele produc un efect asupra dezvoltării fiecăruia dintre corpurile succesive în care să se găsească, astfel încât acel corp are mai multe șanse de a trăi și de a se reproduce decât dacă s-ar fi aflat sub influența genelor rivale, așa numitele gene alele. De exemplu, o genă bună ar putea să asigure supraviețuirea prin tendința ei de a înzestra corpurile prin care trece cu picioare lungi, care ajută acele corpuri să scape de animalele de pradă. În acest fel, genele concurează cu rivalele lor pentru un loc în cromozomii generațiilor viitoare. Comportamentul unei gene prin care ea se străduie să supraviețuiască în fondul genetic pe seama rivalelor sale face ca gena să fie unitatea de bază a egoismului. Pentru că gena se comportă într-un mod inconștient, dar competitiv în detrimentul alelelor sale, tot astfel individul se comportă, fiind un reprezentant al acelei gene, se comportă de așa manieră încât să-și maximizeze supraviețuirea și succesul în reproducere, în ciuda și în detrimentul indivizilor, respectiv posesorilor altor gene cu care intră în competiție. Din punct de vedere al genei, alelele sale sunt rivalii săi de moarte, însă celelalte gene care nu intră în competiție directă cu ea sunt doar o parte din mediu. Multe gene bune ajung într-o companie rea, trebuind să împartă un corp care va determina dispariția ei rapidă, altele pierd din pricina ghinionului ca atunci când un corp este lovit de un fulger, dar acestea sunt doar câteva corpuri și replici ale acelorași gene bune vor exista în mii și mii de alte corpuri. Prin definiție, norocul sau ghinionul lovesc la întâmplare, însă o genă care se află mereu în tabăra învinșilor este o genă rea. Pe lângă egoism, una dintre calitățile genelor bune o reprezintă tendința de a amâna moartea mașinilor de supraviețuire în care locuiesc, cel puțin până după reproducere. Dacă implicit, dacă am vrea să sporim durata de viață a speciei umane, o metodă ar fi, de exemplu, să interzicem reproducerea înainte de atingerea unei anumite vârste, de exemplu de 40 de ani, urmând ca ulterior vârsta să fie ridicată la 50 de ani. În felul acesta am favoriza reproducerea doar a posesorilor, respectiv a mașinilor de supraviețuire, a indivizilor care posedă doar gene capabile să-i mențină în stare viabilă de reproducere până la vârste înaintate. Asemenea gene se vor transmite în mod preferențial în fondul genetic uman
și în generațiile următoare ai obține doar indivizi care să aibă capacitatea de a se reproduce la vârstă înaintată. Geneticienii au determinat existența unor gene responsabile de moartea organismelor. Astfel, în momentul în care aceste gene percep niște semnale chimice în organism asociate cu bătrânețea, aceste gene declanșează procesul letal de autodistrugere a organismului. Respectiv, Dawkins și o serie de cercetători susțin ideea că semnalele chimice pe care le transmit diferitele țesuturi, celule, la nivelul creierului sau la nivelul materialului genetic, diferă de la tineri la organismele în vârstă. Și atunci când niște parametri indică genelor faptul că acel organism este îmbătrânit, că nu mai are capacitatea de a se reproduce, un astfel de individ este inutil din punct de vedere biologic, din punctul de vedere al naturii și, prin urmare, se pare că există un proces subtil de declanșare a unor mecanisme de autodistrugere în organismele în care sunt percepute aceste semnale de bătrânețe, respectiv aceste semnale declanșează genele de distrugere. Probabil că un astfel de proces poate fi asociat și procesului oncologic de declanșare a cancerului, extinzând puțin ideea lui Dawkins, nu doar bătrânețea putând genera semnale chimice nefavorabile în organism, capabile de a declanșa așa numitele oncogene sau gene de autodistrugere a organismului, ci și anumite idei, anumite concepții, anumite stări psihologice pot declanșa așa numitele boli psihosomatice, pot declanșa aceste procese de autodistrugere a organismelor. Pornind de la această observație, o metodă potențială de prelungire a vieții ar fi să păcălim genele, făcându-le să creadă că trupul în care subzistă este mai tânăr decât în realitate. Sau, modificând anumite idei, anumite concepții, anumite raportări la realitate care în mod inerent sunt false câtă vreme declanșează procese de autodistrugere la nivelul organismului, respectiv modificând aceste idei, concepții și raportări la realitate, putem înlătura semnalele necorespunzătoare la nivel intern, astfel încât să blocăm procese nefavorabile de autodistrugere a organismului, fie prin mecanisme oncologice, determinând mutații la nivelul genetic în momentul în care semnale necorespunzătoare, incompatibile cu viața, sunt declanșate în organism, fie comportându-ne într-un mod care să sugereze organismului că suntem tineri, că rămânem tineri și în mișcare, putem transmite organismului și putem fenta genele că de fapt avem o vârstă mai tânără decât cea pe care o avem în buletin. Astfel de procese care să sugereze la nivel celular că organismul în care subzistă genele este încă viabil și este încă tânăr, sunt mecanisme asociate cu mișcarea, asociate cu vioiciunea, asociate cu veselia, toate acestea reprezentând trăsături mai degrabă asociate tinereții, în contrast cu depresia, cu lenea, cu inactivitatea, procese care mai degrabă sunt asociate cu vârsta înaintată. În felul acesta se poate echilibra sau se poate dezechilibra sistemul informațional la nivel genetic,
putând transmite mesaje pozitive sau din contră negative care să declanșeze procesele de degradare celulară și moarte. Avantajele reproducerii sexuate: datorită reproducerii sexuate, bazinul genetic este în permanență bine agitat, genele se amestecă și există întotdeauna posibilitatea apariției unor gene îmbunătățite. Mașinile de supraviețuire au început ca niște simple receptacule pasive ale genelor, neoferind acestora mai mult decât niște pereți protectori împotriva războiului chimic purtat de rivalii lor. La început, ele se hrăneau cu molecule organice care se găseau la discreție în supa primitivă. Această viață ușoară s-a sfârșit atunci când hrana organică din supa care se formase încet, timp de secole sub influența energetică a radiațiilor solare, s-a isprăvit. O ramură majoră a mașinilor de supraviețuire numite plante au început să utilizeze în mod direct lumina soarelui pentru a construi molecule complexe din cele simple, refăcând cu o viteză mult accelerată procesele de sinteză din supa originară. O altă ramură, cunoscută sub denumirea de animale, a descoperit cum să exploateze rezultatele producției chimice a plantelor, fie mâncându-le pe ele, fie mâncând alte animale. Ambele ramuri ale mașinilor de supraviețuire au dezvoltat și retlicuri și artificii din ce în ce mai ingenioase pentru a-și spori eficacitatea modului lor de viață, astfel încât noi moduri de viață s-au ivit fără încetare și s-au dezvoltat ramuri și subramuri, fiecare excelând într-un anumit mod particular de a-și câștiga traiul. În apele mărilor, pe pământ, în aer, sub pământ, în copaci sau chiar în lăuntrul altor organisme vii. Acest fenomen a dat naștere imensei diversități de plante și animale care ne impresionează și în zilele noastre. Și deși ele nu sunt altceva decât colonii de gene, în comportamentul lor corpurile au dobândit în mod incontestabil o individualitate proprie. O ființă vie se manifestă ca un întreg coordonat și unitar. Subiectiv eu mă simt ca o unitate, nu ca o colonie. În competiția feroce pentru dobândirea unor resurse rare, în lupta neîncetată de a înghiți alte mașini de supraviețuire și de a evita să fie înghițit, selecția a favorizat genele care cooperează unele cu altele. În prezent, natura comunitară a unei mașini de supraviețuire este de nerecunoscut. Ăsta este un alt argument care poate să combată falsa idee a ego-ului, pentru că, așa cum rezultă din cele spuse anterior, un organism, un individ, un om, nu este o structură unitară, ci este o structură comunitară de celule care au învățat să coopereze unele cu altele, creând senzația unei individualități, a unei unități, dar care nici de cum nu este o individualitate și nu este o unitate, este o structură de celule care cooperează, fiecare având individualitatea ei proprie, și acest fapt se vede, de exemplu, inclusiv în cazul proceselor maligne, acolo unde din organismul format din celule interdependente, o gamă de celule, un ansamblu de celule încep să se dividă haotic, creând procesul malign, fără a ține cont de context, fără a ține cont de integralitatea organismului, distrugându-l pe acesta în ansamblul său. Repet, doar un mic grup de celule la început declanșează procesul malign, distrugând în felul acesta întregul organism, și aceasta este o dovadă foarte clară că organismul nu este o structură unitară, este o structură unitară pentru o perioadă lungă de timp, dar care, în anumite condiții și în anumite momente, poate deveni o structură neunitară, competitivă și care, prin urmare, se va autodistruge. Pentru că va reprezenta o structură instabilă și, așa cum spuneam, natura favorizează doar sistemele stabile de evoluție. Una dintre cele mai izbitoare proprietăți ale comportamentului mașinilor de supraviețuire este aparenta intenționalitate.
Această intenționalitate a dezvoltat proprietatea pe care o denumim conștiință de sine. Atunci când observăm un animal căutându-și hrana sau partenerul, îi atribuim sentimentele subiective pe care noi le experimentăm atunci când căutăm ceva și aceasta declanșează apariția eului. Pentru că intenționăm ceva. Prin acest comportament, mașinile de supraviețuire dau impresia că ar fi conștiente în acțiunile lor. Am spus într-un videoclip anterior că eul apare ori de câte ori există o distanță între ceea ce este și ceea ce trebuie să fie în realitate. În momentul în care ceea ce este nu este identic cu ceea ce trebuie să fie, respectiv ceea ce este că mi-e foame și ceea ce ar trebui să fie este că n-ar trebui să mai îmi fie foame, deci când între acestea două există o discontinuitate, eul este un mecanism de gândire care apare și care are tendința de a îndrepta organismul prin toate mijloacele înspre a se anula această diferență între starea de ceea ce este și starea de ceea ce ar trebui să fie. Deci iată că eul nu este decât o entitate efemeră creată în procesul de gândire, ori de câte ori este necesară acoperirea prin dorință a distanței dintre ceea ce este și ceea ce trebuie să fie. Distanța dintre ceea ce este și ceea ce trebuie să fie creează intenționalitatea cu scopul acoperirii acestei distanțe și a realizării identității dintre ceea ce este și ceea ce trebuie să fie, ceea ce declanșează o efemeră stare de conștiință de sine. Cu toate acestea, reamintesc, starea de conștiință de sine este la latitudinea realității. Realitatea este determinată de factori care nu sunt la îndemână, așa cum sunt genele care mă reprezintă și care, așa cum spuneam adineauri, mi-au fost oferite la naștere fără a mă întreba într-o formă sau alta dacă le prefer sau dacă prefer o altă structură de gene din fondul genetic. La fel, n-am fost întrebat nici dacă ideile și cultura căreia aparțin mă reprezintă și dacă doresc să fac parte din ea, ci mi-au fost livrate la pachet cu genele în momentul nașterii mele într-o anumită zonă geografică și într-un anumit context sociocultural. Toate acestea pledând mai degrabă spre inexistența acestei false noțiuni de eu, așa cum spuneam, o noțiune creată doar efemer de gândire pentru a o ajuta în acest proces de a acoperi distanța între ceea ce este și ceea ce trebuie să fie. Dar chiar și această distanță, care poate fi oarecumva acoperită într-o serie întreagă de procese simple, așa cum spuneam adineauri, a rezolva problemele de foame, de căldură, de un oarecare confort imediat. Acoperirea acestei distanțe pune grave probleme atunci când distanța între ceea ce este și ceea ce trebuie să fie este mai mare, respectiv atunci când individul, prin acțiunile și atitudinile sale, își creează el însuși sau împins de la spate idealuri mult prea îndrăznețe, creând în felul acesta distanțe mari între ceea ce este și ceea ce trebuie să fie în viața lui personală, și aceste distanțe mari vor genera implicit egouri mari și, cum spuneam, egoul nu este o stare de fapt în univers, deci individul va intra într-o stare mult mai instabilă în dorința lui de a acoperi această distanță între ceea ce este și ceea ce trebuie să fie, iar această stare de mare instabilitate în viața sa personală
poate crea probleme psihologice pentru că este o stare de ego extrem de pronunțat, ceea ce înseamnă, de fapt, o stare de fals, extrem de accentuat în raport cu natura realității. Dawkins face o paralelă, de fapt, între programatorii de computere și modul în care genele ne programează pe noi ca sisteme existențiale la nivelul naturii. Și spune că rolul unui programator de computere se aseamănă cu cel al unui tată care își învață fiul să joace șah. El îi spune computerului mutările de bază ale jocului în termenii unor reguli exprimate la modul general. Atunci când joacă șah, computerul este pe cont propriu și nu se poate aștepta la niciun ajutor din partea programatorului. Tot ceea ce poate face programatorul este să prepare cât mai bine cu putință computerul înainte de joc, găsind echilibrul cel mai potrivit între lista de instrucțiuni specifice și recomandările de tehnică și strategie. În același mod, genele ne programează și ne conduc pe noi ca mașinile lor de supraviețuire, nu direct, răsucind pe degete sforile care fac păpușile să se miște, ci indirect, așa cum procedează și programatorul de computere. Tot ceea ce pot face genele este să aranjeze lucrurile cu anticipație, iar apoi mașina de supraviețuire sau individul se află pe cont propriu la zeci de ani, la ani și zeci de ani de la momentul concepției, de la momentul în care programul i-a fost livrat în momentul concepției. Iar genele nu fac altceva decât să stea pasive ulterior în interiorul său. Dar de ce sunt ele pasive? Răspunsul este că genele nu pot interveni în adaptarea și comportamentul organismului din cauza decalajelor temporale. Respectiv, programatorul unui computer poate să programeze computerul să joace șah, dându-i instrucțiuni specifice jocului de șah, dar nu are timp fizic să intervină efectiv în timpul jocului de șah în programul computerului și computerul trebuie să se descurce în jocul de șah doar pe baza instrucțiunilor care i-au fost livrate cu mult timp înaintea începerii jocului. Genele lucrează controlând sinteza proteinelor. Acesta este un mod puternic de manipulare a lumii, dar este lent. Și a fost necesară construirea unui computer care să transmită mesajele genelor în viața reală, respectiv creierul. Ceva se întâmplă în lume, o bufniță săgetează prin aer, un foșnet prin iarba înaltă trădează prezența prăzii și, în câteva milisecunde, sistemele nervoase intră în acțiune, mușchii se încordează și viața cuiva este salvată, respectiv pierdută. Pentru ca organismele să supraviețuiască, genele trebuiau să programeze un mecanism care să reacționeze în câteva milisecunde la factorii de mediu, nu să aștepte luni sau ani de zile sau generații pentru programarea unor gene mai bune. Și în felul acesta genele au condus mașinile lor de supraviețuire la crearea acestui organ senzațional numit creierul și pe noi ne interesează cu precădere creierul uman. Genele nu au astfel de timp de reacție. Pentru construcția unui embrion sunt necesare câteva luni de răbdătoare aranjări ale proteinelor. Pe de altă parte, esențial în comportament este faptul de a fi rapid, așa cum am menționat anterior. Genele nu pot decât să dea tot ce pot înainte prin a construi un rapid computer director, programându-l în avans cu reguli și sfaturi care să-l facă apt de a face față tuturor posibilităților pe care ele le pot anticipa, însă viața, ca și jocul de șah, oferă mult prea multe posibilități pentru a putea fi anticipate toate. Ca și programatorul de șah, genele trebuie să-și instruiască mașinile de supraviețuire nu în detaliu, ci să le înzestreze cu strategii generale, cu tehnici și trucuri ale vieții.
Atunci când se construiește un embrion de mașină de supraviețuire, pericolele și problemele vieții sale se găsesc în viitor, dar unele predicții se pot face. Într-o lume complexă, predicția, deși este necesară, este o afacere plină de riscuri. Fiecare decizie pe care o ia o mașină de supraviețuire este un joc de noroc și e treaba genelor să programeze creierul astfel încât aceasta să ia decizii profitabile. Moneda folosită la cazinoul evoluției este supraviețuirea. Deci, unul din mecanismele pe care genele le-au implementat în creier este capacitatea lui de a realiza predicții. O altă modalitate prin care genele rezolvă problema predicțiilor în medii imprevizibile este dezvoltarea capacității de învățare. Deci, pe lângă faptul că realizează predicții pentru viitor, creierele sunt programate genetic să fie capabile și de procesul de învățare, adică să preia informații din mediu, să le interpreteze și să modifice reacțiile organismului în funcție de noile înțelesuri, în funcție de noile sensuri pe care indivizii le descoperă în mediu. Despre aceste noi înțelesuri, noi sensuri am discutat noi în videoclipul în care am prezentat desfășurarea înțelegerii așa cum ne-a prezentat-o David Bohm. În acest caz, programul de învățare poate lua forma următoarelor instrucțiuni adresate mașinii de supraviețuire. Aici Richard Dawkins ne exemplifică modul în care, un mod simplificat, în care creierul poate interpreta procesul de învățare. Și iată niște instrucțiuni pe care programul din creier poate să-l conțină. Iată o listă de lucruri care merită a fi dobândite. Gust dulce în gură, orgasm, o temperatură blândă, un copil zâmbitor și iată o listă de lucruri neplăcute. Durere, greață, stomac gol, un copil care țipă. Dacă ți se întâmplă să faci ceva care este urmat de unul dintre lucrurile neplăcute, nu mai face altă dată. Dar pe de altă parte, repetă tot ceea ce este urmat de lucrurile plăcute. Avantajul acestui gen de programare constă în faptul că reduce numărul de reguli detaliate care trebuie introduse în programul original. În plus, este capabil să se acomodeze schimbărilor care nu puteau fi prevăzute în amănunt. Dar și în aceste procedee de învățare există imperfecțiuni. În acest exemplu, genele prevăd că gustul dulce și orgasmul vor fi bune în sensul că a mânca zahăr și a face sex sunt acte benefice pentru supraviețuirea genelor, dar nu anticipează pericolele bolilor cu transmisiune sexuală sau ale supraalimentării cu zahăr, de exemplu. Și atunci, tot genele au permis organismului să învețe, adică să modifice aceste șabloane care îi spuneau preferă gustul dulce, preferă orgasmul și așa mai departe, făcându-l atent și la alți factori care ar putea apărea în viața de zi cu zi și pe care genele nu le-au putut anticipa, dar creierele o pot face, de exemplu, în acest exemplu, considerând pericolele bolilor cu transmisiune sexuală sau asupra alimentării cu zahăr. Deci, în ciuda memoriei genetice care îți spune mănâncă zahăr cât mai mult pentru că vei simți un gust dulce sau fă sex cât mai mult pentru că este benefic pentru specie, totuși creierul poate învăța și poate să-și limiteze atât activitatea sexuală cât și autoconsumul de zahăr și să și le adapteze în funcție de ceea ce consideră optim pentru el în viața de zi cu zi, astfel încât să nu realizeze excese care să conducă organismul într-o direcție nefavorabilă sau chiar la moarte. O altă modalitate prin care genele rezolvă problema predicțiilor în medii imprevizibile pe lângă fenomenul de învățare este dezvoltarea capacității de simulare.
Mașinile de supraviețuire care pot simula viitorul se află cu un pas înaintea celor care nu pot decât să învețe pe bază de încercare și eroare. Necazul încercărilor efective este acela că consumă timp și energie și uneori pot fi chiar fatale. Simularea devine atunci o metodă sigură și rapidă. Evoluția capacității de simulare pare să fi culminat odată cu apariția gândirii. Capacitatea de simulare fiind de fapt asociată cu capacitatea de învățare, așa cum am exemplificat anterior. Ce înseamnă această capacitate de simulare? Înseamnă de fapt că nu e necesar să bei alcool ca să înțelegi ce înseamnă alcoolul, nu este necesar să te droghezi ca să înțelegi ce înseamnă drogul. În felul acesta realizezi o conservare, o prezervare a unei cantități mari de energie care ar fi pierdută încercând toate posibilitățile, toate excentricitățile posibile în acest univers și la nivelul speciei noastre umane pe pământ în zilele de astăzi. Evitând să testezi toate posibilitățile și evitând să discerni de acestea de fiecare dată, vei putea să simulezi ce s-ar întâmpla dacă. Ce s-ar întâmpla dacă de fiecare dată, înainte să te implici într-o situație, într-un șir de posibilități, creierul tău are capacitatea să simuleze, în felul acesta să te abată de la direcții care ți-ar putea fi dăunătoare. Și acesta este un alt mecanism al procesului de învățare, o formă îmbunătățită a procesului de învățare, respectiv capacitatea de simulare. Creierul nu este numai cel care conduce treburile de zi cu zi ale mașinilor de supraviețuire, ci a dobândit și abilitatea de a prevedea viitorul și de a acționa în consecință. El are chiar puterea de a se revolta împotriva dictaturii genelor. De exemplu, refuzând să aibă atâția copii cât ar fi în stare să conceapă. Dictând felul în care sunt construite mașinile de supraviețuire, respectiv organismele și sistemele lor nervoase, genele exercită puterea supremă asupra comportamentului, însă deciziile de fiecare clipă sunt luate de sistemul nervos. Genele stabilesc liniile politicii generale, creierul este organul executiv. Dar pe măsură ce creierul se dezvoltă la nivel evolutiv, el preia din ce în ce mai mult din frâiele deciziilor politice ale genelor, uzând în acest scop de tehnici precum învățarea și simularea. În acest fel, omul devine prima ființă în lanțul evolutiv care încetează a mai fi sclavul propriilor gene, putând avea capacitatea de a delibera singur asupra modului său de acțiune moment de moment. Așa cum am exemplificat anterior, creierul, prin capacitățile de învățare și respectiv prin uimitoarea capacitate de simulare, capacități create de altfel de gene în scopul îmbunătățirii, în scopul optimizării supraviețuirii mașinilor de supraviețuire, în scopul supraviețuirii corpurilor care le compun pe pământ, crearea acestui organ numit creier și abilitățile sale de învățare și în cadrul abilității de învățare a capacității de simulare permite creierului uman pentru prima dată în lanțul evolutiv capacitatea de a se opune deciziilor politice de lungă durată ale genelor care te împing să fii egoist, care te împing în anumite direcții care de-a lungul timpului s-au dovedit nefaste și să deliberezi singur, să deliberezi într-un mod cu totul creativ și nou în acțiunile și în comportamentul tău în viața de zi cu zi. Un alt comportament esențial al mașinilor de supraviețuire este capacitatea lor de a comunica unele cu altele, respectiv atunci când
O mașină de supraviețuire, prin capacitatea ei de învățare, prin capacitatea ei de simulare, ajunge la niște concluzii, ajunge la niște observații, chiar dacă aceste observații și concluzii sunt de natură să se opună unor tendințe și idei venite din trecut, din subconștient, chiar dacă aceste idei noi sunt în disonanță cu vechile idei, dar dacă reprezintă un salt evolutiv, indivizii pot manifesta noi comportamente și au capacitatea de a comunica aceste noi comportamente, aceste noi observații, aceste noi realizări celor din jurul lor. Cu toate acestea, procesul de comunicare, așa cum l-am discutat noi în alte videoclipuri, este extrem de mult frânat de capacitatea celor din jur de a se abandona într-o stare instabilă care să le determine și lor propria creștere și propria înțelegere a noilor fenomene și de natură a realiza noi observații care să le extindă capacitatea de atenție și de observare a realității. Și acest proces prin care un individ comunică unui alt individ observațiile sale, concluziile sale, atât bune cât și false, îl reprezintă capacitatea creierilor de a comunica unele cu altele. Se poate spune că o mașină de supraviețuire a comunicat cu alta atunci când influențează comportamentul ori starea sistemului nervos. Așa cum spuneam, chiar dacă un individ realizează observații valoroase asupra naturii realității, el va încerca să comunice asta unui individ blocat, închistat în propriile idei. Acest individ cu care el încearcă să comunice nu realizează o schimbare în comportament ori în starea sistemului nervos pentru că nu își însușește sau poate nici nu înțelege noile observații, astfel încât nu putem spune că între cei doi s-a realizat o comunicare efectivă. O comunicare efectivă se realizează atunci când observațiile, ideile se transmit efectiv și când influențează în mod definitoriu comportamentul ori starea sistemului nervos al individului căruia i s-au transmis noile observații, înțelegeri ale naturii realității. Ori de câte ori se dezvoltă un sistem de comunicare între indivizi și comunități, există întotdeauna posibilitatea ca unii să exploateze sistemul în folosul lor. Ne putem aștepta ca minciuna și înșelătoria, precum și exploatarea egoistă a comunicării, să apară ori de câte ori interesele genelor diferiților indivizi sunt divergente. Trebuie chiar să ne așteptăm ca și copiii să-și mintă părinții, ca soții să-și înșele soțiile sau invers și ca fratele să-și tragă pe sfoară fratele. Pentru o mașină de supraviețuire, o altă mașină de supraviețuire face parte din mediu precum o piatră, un râu sau o porție de mâncare. Asta este ceea ce ne spun genele. De aceea este vital să trecem peste egoismul genetic și putem face asta doar folosindu-ne de capacitatea de simulare, de observare și de învățare realizată în creier. Creierul uman fiind singura unitate, singura entitate biologică capabilă de a realiza, de a se opune genelor care l-au creat, care l-au determinat din univers. Așa cum spuneam, pentru o mașină de supraviețuire, o altă mașină de supraviețuire este doar o parte din mediu. Pentru un organism, un alt organism este doar o parte din mediu. Asta este ceea ce ne spun genele. Este ceva care sau reprezintă un obstacol sau poate fi exploatat. Adică ceea ce este important este eu. Este eul, este propria mea dorință. Cel din fața mea nu are nicio importanță. Asta este ceea ce genele ne transmit nouă la nivel intim. Cu toate acestea, creierul poate vedea asta ca un proces nefast
și poate declanșa capacități senzoriale deosebite, numim aici capacitatea de empatie, capacitatea de compasiune, lucruri care n-au cum să fie prevăzute la nivel strict egoist genetic. Deci omul sau entitatea de lângă mine se deosebește însă de o piatră sau de un râu sub un aspect important. Are tendința de a riposta. Aceasta deoarece și ea este o mașină ce răspunde de viitorul genelor ei nemuritoare și nu se va da înlături de la nimic pentru apărarea lor. Selecția naturală avantajează genele care își conduc mașinile de supraviețuire astfel încât să utilizeze cât mai bine cu putință condițiile de mediu. Aceasta include a se folosi cât mai bine de alte mașini de supraviețuire, fie acestea din aceeași specie sau din specii diferite. Deci iată încă o dată faptul că mecanismul genetic ne îndeamnă spre a fi niște ființe cu un ego exacerbat, niște ființe cu un ego care să nu țină seama de nimic decât de propria bunăstare și de propria capacitate de transmitere a propriilor gene la nivelul altor generații. Prin urmare, pentru o mașină de supraviețuire, politica logică ar fi aceea de a-și ucide rivalii și de a-i mânca dacă se poate. Deși crima și canibalismul se întâlnesc în natură, ele nu sunt atât de obișnuite pe cât ne-am aștepta. Conrad Lorenz, în Despre agresiune, subliniază caracterul reținut și cavalerismul luptelor dintre animale. Aspectul remarcabil în aceste lupte este că se respectă niște reguli precum cele din scrimă sau box. Lucru care nu se mai poate spune că s-a păstrat întru totul la nivelul speciei umane. O strategie stabilă de evoluție, SSE, se definește ca o strategie care, dacă ar fi adoptată de către majoritatea membrilor unei populații, nu ar putea fi întrecută de nicio altă strategie alternativă. Cea mai bună strategie pentru un individ depinde de ceea ce face majoritatea populației. Întrucât restul populației este formată din indivizi, fiecare încercând să-și maximizeze propriul succes, unica strategie care se păstrează va fi una care, odată stabilită, nu poate fi întrecută de niciun individ deviant. Odată atinsă, o strategie stabilă de evoluție va fi menținută, selecția va penaliza devierea de la normele ei. În felul acesta, leii nu vânează lei, deoarece, dacă ar face asta, nu s-ar institui o strategie stabilă de evoluție. O strategie canibală ar fi instabilă. Ceea ce face ca o genă să fie bună este capacitatea ei de a construi mașini de supraviețuire eficiente, corpuri. Aceste corpuri vor determina apariția unui set evolutiv stabil de gene definit ca fond genetic, care nu poate fi invadat de nicio altă nouă genă. Majoritatea noilor gene ivite prin mutație sunt rapid penalizate de selecția naturală și setul evolutiv stabil este restaurat. Câteodată o nouă genă reușește să invadeze setul și reușește să se răspândească în fondul genetic. Urmează o perioadă de instabilitate care sfârșește într-un nou set evolutiv stabil și astfel s-a mai produs încă o formă de evoluție. Acest mod de realizare a evoluției, prin invadarea setului stabil de gene de câte o nouă genă, se poate realiza și la nivelul ideilor, prin invadarea setului aparent stabil și existent într-o populație de idei, de o nouă idee, și astfel se poate, dacă noua idee este o idee validă din punct de vedere al realității, se poate genera o nouă populație cu un nou sistem de idei, cu un nou sistem de valori. Despre acestea, repet, s-a discutat în videoclipul Desfășurarea înțelegerii, fiind o prezentare a marelui fizician David Bohm. În natură, animalele individuale își reduc în mod deliberat și altruist rata natalității spre binele grupului întreg. Femelele refuză să se împerecheze cu masculii care nu posedă un teritoriu. Se întâmplă frecvent ca o femelă al cărei mascul este învins și al cărei teritoriu este ocupat să se atașeze imediat de învingător. Femela pare a fi măritată mai degrabă cu teritoriul unui mascul decât cu el,
în persoană. Vă sună cunoscut? Oare astfel de comportamente îi putem identifica și la nivel uman? Dacă populația devine prea numeroasă, unii indivizi nu vor dispune de teritorii și prin urmare nu vor face pui. Din acest motiv, un teritoriu înseamnă un bilet sau o legitimație de naștere. Întrucât există un număr finit de teritorii disponibile, este ca și cum s-ar elibera un număr finit de legitimații de naștere. Indivizii se pot bate pentru obținerea de legitimații de naștere, însă numărul total de nou-născuți pe care îl poate avea populația ca întreg este limitat la numărul de teritorii disponibile. O mamă care încearcă să împarte resursele limitate de hrană și efort la prea mulți copii va sfârși prin a ține în viață mai puțin decât ar fi putut dacă ar fi avut planuri mai puțin ambițioase. Ea trebuie să stabilească un echilibru între creștere și naștere. Desigur, toate acestea sunt valabile la regnul animal și vom vedea noi imediat de ce. Genele pentru a face prea mulți copii nu se transmit în număr mare, deoarece puțin dintre copiii purtători ajung la maturitate. Repet, toate astea valabile în regnul animal. Ceea ce s-a întâmplat cu omul în civilizația modernă este faptul că dimensiunile familiei nu mai sunt limitate de resursele finite pe care le pot furniza părinții individuali. Dacă un soț și soția lui au mai mulți copii decât pot să hrănească, atunci statul, adică restul populației, intervine și menține surplusul de copii vii și sănătoși. De fapt, nu există nimic care să oprească un cuplu lipsit de orice resurse materiale să nască și să crească exact atâția copii câte sarcini poate duce femeia. Dar statul bunăstării generale este un lucru cât se poate de nenatural. În natură, părinții care fac mai mulți copii decât pot să întrețină nu au parte de prea mulți nepoți, iar genele lor nu sunt transmise eficient generațiilor viitoare. Nu este nevoie de nicio restrângere a ratei natalității pentru că statul bunăstării generale nu există. Orice genă prea răsfățată este pedepsită imediat, copiii care poartă aceea genă mor de foame. În secolele trecute, copiii familiilor prea numeroase mureau de foame, însă noi am abolit familia ca unitate economică și am înlocuit-o cu statul. Contracepția este atacată drept nenaturală, dar se omite faptul că și statul bunăstării generale este la fel de nenatural. Dar, din păcate, nu poate exista un stat nenatural al bunăstării generale fără să existe deopotrivă și controlul nenatural al natalității. Altminte, rezultatul va fi o mizerie mai mare decât cea instituită pe căi naturale. Poate că statul bunăstării generale este cel mai altruist sistem pe care l-a cunoscut vreodată regnul animal, însă orice sistem altruist este în mod inerent instabil, deoarece este permeabil față de abuzurile indivizilor egoiști gata să le exploateze. În relația dintre părinți și copii, selecția naturală favorizează comportamentul egoist, deci favorizează pe cei care trișează, mint, păcălesc sau exploatează. Din acest motiv, noi trebuie să educăm pe copii să fie altruiști, deoarece nu ne putem aștepta ca altruismul să facă parte din natura lor biologică. Dacă unul dintre partenerii dintr-un cuplu poate să se fofileze investind din resurse mai puțin decât partea ce îi revine în mod cinstit, acea persoană va fi avantajată, de vreme ce îi vor rămâne mai multe resurse pe care să le poată cheltui cu alți parteneri sexuali, propagându-și astfel mai multe gene. Prin urmare, se poate deduce că fiecare partener încearcă să le exploateze pe celălalt, forțându-l să investească mai mult. La modul ideal, ceea ce ar place unui partener din punct de vedere biologic ar fi să copuleze cu cât se poate de mulți parteneri ai sexului opus, lăsându-și de fiecare dată apoi partenerul, respectiv partenera, să crească copiii. Dar deoarece un mascul poate produce suficient spermatozoizi pentru a deservi un număr mare de femele, va exista întotdeauna un surplus de masculi celibatari, care, deși nu au nicio șansă de a copula măcar o dată în viață, duc altminteri o viață normală și consumă din resursele de hrană ale populației. Din punct de vedere al binelui speciei, aceasta constituie o risipă oribilă, masculii excedentari putând a fi considerați niște paraziți sociali. Biologic, există o presiune asupra masculilor de a investi mai puțin în proprii copii, dar a încerca să aibă cât mai mulți copii de la cât mai multe soții.
pentru că genele care transmit acest mesaj au tendința de a fi avantajate în fondul genetic. În orice caz, tatăl ar avea de câștigat părăsindu-și soția numai dacă aceasta are o șansă rezonabilă de a-și crește copilul de una singură. Biologic, pentru o mamă care a fost părăsită de partenerul ei, cel mai bine ar fi să încerce a păcăli un alt mascul, făcându-l să-i adopte copilul, crezând că este a lui dacă puiul este în stadiul de fetus, deci nenăscut încă. La rândul lor, masculii pot evita această situație prin prelungirea perioadei de curtare a femelei, înainte de a copula cu ea, alungând în acest răstim toți masculii care s-ar apropia de ea și ne lăsând-o nici pe ea să evadeze. În acest mod, el poate să aștepte să vadă dacă nu cumva femeia adăpostește în pântec niște copilași vitregi, iar dacă așa stau lucrurile, poate să o părăsească. Desigur, Dawkins ne povestește asta ca referindu-se cu strictețe la regnul animal, dar câte similitudini cu modul, cu ceea ce se întâmplă în societatea umană. Pe de altă parte, există ceva ce stă și în puterile unei femele de a face pentru ca partenerul sexual să nu dezerteze după copulație. Ea poate să refuze copulația. Femeia poate să negocieze foarte dur înainte de copulație. Odată ce a copulat, ea și-a jucat asul. Ovulul ei a fost dăruit masculului. În perioada de curtare, femeia îi cercetează cu atenție pe masculi, încercând să descopere în avans semne de fidelitate și spirit domestic. Pentru a obține acest lucru, una dintre metodele la care poate să recurgă este de a se preface multă vreme că este greu de dobândit, că este sfioasă. Oricare mascul care nu este destul de răbdător să aștepte până când femeia acceptă să copuleze, nu poate fi o partidă bună și un soț fidel. Ritualurile de curtare includ adesea din partea masculului o considerabilă investiție precopulatorie. De exemplu, femeia poate să refuze copulația până când masculul nu-i construiește un cuib sau masculul poate să-i ofere cantități substanțiale de hrană. Pe de altă parte, un mascul care așteaptă ca o femeie timidă să copuleze cu el suportă un cost. El ratează șansa de a copula cu alte femele și petrece mult timp și energie făcându-i curte. Acest consum energetic îl determină pe acesta ca în sfârșit, în momentul în care îi se îngăduie să copuleze, el este profund devotat. Pe de altă parte, dacă în populație există femele disponibile gata să-i primească de îndată pe masculii care și-au părăsit soțiile, atunci ar putea să fie profitabil pentru un mascul să-și părăsească soția, indiferent de câtă energie a investit în ea. Prin urmare, cele două strategii feminine se vor numi cuminte și ușuratică, iar cele două strategii masculine se vor numi fidel și crai. Regulile de comportament ale celor patru tipuri sunt următoarele. Femelele cu minți nu vor copula cu un mascul dacă acesta nu i-a făcut în prealabil o curte asiduă, lungă și costisitoare. Femelele ușuratice vor copula imediat. Masculii fideli sunt gata să facă o curte îndelungată, iar după copulație rămân cu femeia și o ajută să crească copiii. Masculii crai își pierd repede răbdarea dacă o femeie nu copulează cu ei de îndată. Ei pleacă să caute o altă femeie, iar după copulație de regulă nu rămân cu femeia și nu se comportă ca niște tați buni, ci pornesc în căutarea de femele proaspete. Din punctul de vedere al unei femele în căutare de gene bune, cel mai important aspect îl reprezintă capacitatea de supraviețuire. Firește că orice partener potențial care îi face curte și-a dovedit capacitatea de a supraviețui cel puțin până la maturitate, dar nu neapărat și capacitatea lui de a supraviețui și după aceea. O bună politică pentru o femeie ar putea fi aceea de a alerga după masculi bătrâni. Cu toate lipsurile lor, ei au dovedit măcar faptul că pot supraviețui, iar ea își poate alia genele cu alte gene importante pentru longevitate. Alte probe care să demonstreze prezența genelor bune pot fi mușchii puternici, ca dovadă a capacității de a prinde prada, picioarele lungi, ca dovadă a capacității de a fugi din fața prădătorilor, etc. Ceea ce este neobișnuit în ființa umană poate fi rezumat prin cuvântul cultură. Transmiterea culturală este analogă cu transmiterea genetică, prin aceea că poate să dea naștere unei forme de evoluție. Un nou replicator s-a ivit în această supă a culturii umane,
care înlocuiește supa primitivă a aminoacizilor, a zaharilor și a celorlalte molecule care au făcut posibilă apariția vieții pe Pământ. Unitatea de replicare culturală a ideilor și a celorlalte forme de manifestare culturală este denumită de către Dawkins memă. Așa cum unitatea de replicare fizică în natură a organismelor este denumită genă, unitatea de replicare a ideilor în sfera gândirii umane este denumită de Dawkins memă. Probabil vă aduceți aminte, dragi prieteni, dintr-un videoclip anterior unde v-am explicat acest desen pe care îl vedeți acum în fața ecranelor voastre. Dacă reprezentăm prin acest cerc interior un individ, o conștiință individuală, el este inclus într-un cerc puțin mai larg, reprezentat printr-un proces de gândire. Procesul de gândire nu aparține doar conștiinței individuale. El este un proces mutual reprezentat de toate conștiințele individuale care au existat la un moment dat pe Pământ. El este parte a unei culturi universale și putem spune că procesul de gândire se întinde de-a lungul întregului mental uman, la nivelul întregii specii umane, înglobând întreaga umanitate într-un cloud de gândire care la rândul său este prins în sfera naturii, care înglobează acest proces de gândire ca fiind rezultanta proceselor sale de evoluție, iar natura la rândul ei are o interfață directă cu eternul, cu necunoscutul. În acest proces de gândire, în această structură generalizată, în acest cloud de gândire care înconjoară fiecare ființă umană, pe fiecare dintre noi, pot apărea aceste idei care se transmit, fiind vorba despre un cloud care ne înfășoară pe toți, aceste idei care se transmit de-a lungul și de-a latul întregii umanități, la nivelul întregii umanități, atât pe orizontală cât și pe verticală, istoric, de mii de ani, ne vin niște idei, niște concluzii, niște observații și noi vom transmite mai mult sau mai puțin modificate aceste idei în cloudurile de gândire care vor include întreaga specie umană în anii care vor veni, chiar atunci când noi nu vom mai fi pe Pământ. Și așa cum spuneam, între individ și realitate se interpun trei lentile, trei filtre: filtrul modelelor parentale, filtrul modelelor sociale și experiența proprie, toate acestea fiind constituite dintr-un amalgam de idei care, sigur, nu sunt strict preluate de la părinții noștri, că și părinții noștri le-au preluat din cloudul de gândire care la vremea respectivă, când ei și-au format propriile structuri mentale pe care le-au preluat din cloudul de gândire de la acea vreme, ni le-au transmis și nouă, probabil mai mult sau mai puțin modificat, și noi vom transmite aceste structuri de condiționare, de programare generațiilor care vor urma. Toate aceste idei, toate aceste informații care se pot inocula la nivelul oricăruia dintre cele trei structuri, celor trei filtre care se interpun între individ și realitate, toate aceste idei Dawkins le numește meme. Și susține că, identic cum genele se autoreplică, au capacitatea de a se autoreplica la nivelul fondului genetic al unei populații, tot astfel memele
pot să se autoreplice, pot să se copieze și să se transmită la nivelul fondului memetic, la nivelul întregii structuri de gândire care formează cloudul de gândire care înconjoară ființa umană. Și iată ce ne spune Richard Dawkins: exact cum genele se propagă în fondul genetic, sărind de la un corp la altul, la bordul spermatozoizilor sau ovulelor, tot astfel memele se propagă în fondul memetic, sărind dintr-un creier în altul, printr-un proces de imitație. Dacă cineva prinde o idee bună, o transmite colegilor și amicilor lui. Dacă ideea prinde, se poate spune că se propagă de una singură, răspândindu-se de la creier la creier. Atunci când cineva plantează o memă fertilă în creierul meu, îmi parazitează efectiv creierul, transformându-l într-un vehicul pentru propagarea memelor, în exact același mod în care un virus poate să paraziteze mecanismul genetic al unei celule gazdă. Mema pentru credință în viața după moarte este efectiv transpusă la nivelul fizic de milioane de ori, ca o structură aflată în sistemele nervoase ale indivizilor din lumea întreagă. Să ne gândim la ideea de Dumnezeu. Nu știm cum s-a ivit în fondul memetic. Autoreplicarea sa se realizează prin cuvântul rostit sau scris, ajutat de marea muzică și de marea artă. Ce anume din ideea de Dumnezeu îi conferă stabilitate și forță de penetrație în mediul social? Valoarea de supraviețuire a memei Dumnezeu în cadrul fondului memetic rezultă din marele său impact psihologic, care exercită o mare forță de atracție. Ea oferă un răspuns aparent plauzibil întrebărilor adânci și tulburătoare despre existență. Ea sugerează că nedreptățile din această lume pot fi reparate în cea de apoi. Brațele nemuritoare întind o pernuță moale, gata să ne primească mângâietoare cu toate insuficiențele noastre, care, ca un medicament placebo, nu este mai puțin eficientă din cauza că este doar imaginară. Formând creiere, vechea evoluție bazată pe selecția genetică a furnizat supa în care s-au ivit primele meme, primele structuri de idei. Exact la fel cum supa originară a creat milioane și milioane de molecule care au permis apariția genelor, tot astfel gândirea a furnizat supa în care au apărut memele sau ideile care s-au transmis ulterior întregii umanități. Imitația este modul în care se pot replica memele, dar așa cum nu toate genele care se pot replica reușesc să o facă, tot astfel unele meme au un succes mai mare, iar altele unul mai mic în fondul memetic. Acest fapt este analog cu selecția naturală. Longevitatea unei meme este dată de faptul că ea rămâne întipărită în milioane de creiere care vor dăinui și vor transmite mema mai departe, sau transmiterea ei se poate realiza prin suporturi materiale, gen tipărituri, suporturi magnetice, informatice, etc. Dacă mema este o idee științifică, răspândirea ei va depinde de cât de acceptabilă este ea în rândul populației de savanți individuali. O măsură a valorii ei de supraviețuire se poate obține numărând de câte ori este menționată de-a lungul anilor în publicațiile științifice. Ca și unele gene, unele meme reportează un succes orbitor de scurtă durată, răspândindu-se cu mare repeziciune, dar nu durează mult în fondul memetic. Șlagărele sau tocurile cui sunt exemple în acest sens. Transmiterea memelor este expusă unei permanente mutații și astfel amestecului continuu. Dacă o memă aspiră să capteze atenția unui creier omenesc, atunci trebuie să o facă în dauna memelor rivale. Alte servicii pentru care concurează memele sunt timpul ocupat în emisiuni de radio și TV, spațiul de pe panourile publicitare, coloanele de ziare, etc. Memele pentru credința oarbă au mijloacele lor nemiloase de autopropagare. Același lucru este adevărat și despre credința oarbă de natură patriotică sau politică. Credința oarbă poate să justifice orice. Dacă un om crede în alt Dumnezeu decât noi sau folosește un ritual diferit pentru a venera același Dumnezeu, credința oarbă poate să decreteze că acel om trebuie să moară pe cruce, pe rug, străpuns de sabia unui cruciat sau aruncat în aer. Selecția favorizează memele care exploatează mediul lor cultural în avantajul lor. Acest mediu constă din alte meme care au fost selecționate la rândul lor.
Prin urmare, fondul memetic ajunge să dobândească proprietățile unui set evolutiv stabil pe care noilor meme le este greu să-l invadeze. Atunci când murim, putem să lăsăm în urma noastră două lucruri, gene și meme. Dacă după moartea noastră genele dumneavoastră se vor dizolva în marea masă a fondului genetic, memele cu care contribuiți la fondul memetic al lumii pot supraviețui o perioadă nedefinită. Dacă aveți o idee bună, dacă compuneți o partitură, inventați ceva, scrieți o poezie, un roman, acestea s-ar putea să supraviețuiască mult timp după ce genele dumneavoastră s-au dizolvat în fondul genetic. O trăsătură unică a omului este capacitatea lui de previziune conștientă. Genele egoiste nu au capacitate previzională, ele sunt niște replicatori inconștienți și orbi. Genele programează mașinile de supraviețuire pentru un egoism feroce. Nu este de așteptat ca un simplu replicator, fie acesta o genă sau o memă, să renunțe la un avantaj egoist imediat, chiar dacă pe termen lung ar merita să o facă. Dar chiar dacă individul uman este în esență o ființă egoistă, darul previziunii conștiente, capacitatea noastră de a simula viitorul în imaginație, ne poate salva de excesele egoiste ale genelor din interiorul nostru și chiar al memelor pe care le dobândim din mediul cultural în care ne mișcăm zi de zi. Avem puterea de a sfida genele egoiste pe care le-am dobândit prin naștere, precum și memele egoiste primite prin îndoctrinare. Putem realiza un altruism pur și dezinteresat, care nu-și află locul nicăieri în natură, ceva ce nu a mai existat niciodată în istoria umanității. Suntem construiți ca niște mașini genetice și cultivați ca niște mașini memetice, însă avem puterea de a ne opune creatorilor noștri. Suntem singurele ființe de pe pământ care ne putem răscula contra tiraniei replicatorilor egoiști, atât fizici, genele, cât și mentali, memele. În eventualitatea în care materialul pe care vi l-am prezentat astăzi, cuprins în cartea Gena egoistă a biologului Richard Dawkins, v-a stârnit interesul, vă invit să vă achiziționați chiar voi această carte, probabil că o veți găsi la librăriile online, și să o citiți în integralitatea ei, dacă v-a stârnit interesul. Vă aștept la o nouă întâlnire cât de curând și până atunci vă urez o zi bună și toate cele bune.